Rupere controlată al digului. Lac de acumulare. Începe decolmatare și recondiționare și recoltare. Tot ce vedeți beton se sparge, se scoate. Tot se face nou. Peste tot. Trei zile am reușit să golim undeva 70 de centimetri. Este foarte, foarte bine. Conform planului, că undeva am zis că 25 de centimetri pe 24 de ore dacă golim foarte bine. Uitați aici, tot trebuie recondiționat pe două trepte. Probleme foarte mari. Uitați aici, rupt, spălat. Avem ce? Torna peste tot, se recondiționează. Asta avem de lucru. Săptămâna viitoare golim anumită nivel și începem un dig și călugăr undeva la coada lacului. Să cură să se face încă un lac, să avem de băgat peștii și apoi după urma ce-i gata, dig, călugăr, supraplin, intervenim iară din nou aici și iară golim treptat până la final să putem recolta pești undeva peste 2-3 săptămâni. Așa încet golim. O zi bună vă doresc la toată lumea.